Școala de Arte din Satul Mare este o instituție de cultură subordonată Consiliului Județean Satul Mare. Este o instituție de învățământ artistic, misiunea ei fiind creșterea calității învățământului artistic al populației județului Satul Mare. Majoritatea cursanților noștri sunt între 4 și 20-25 de ani, dar avem cursanți și mai înaintați în vârstă, care vin cu plăcere la cursurile Școlii de Arte și datorită faptului că vor să-și găsească o pasiune, vor să-și ocupe timpul liber. Școala de Arte exact se ocupă de cei care vor să se exprime în artă. Să danseze, să cânte, să picteze, să fotografieze sau chiar să recite, să participe la cursurile de actorie ale Școlii de Arte. Din experiențele acumulate în anii anteriori, aș putea spune că Școala de Arte a dovedit că este o instituție etalon în modelarea și șlefuirea tinerelor talente din orice domeniu, mă refer mai mult la cultură. Dacă ar fi să vorbim despre rezultate, să vă povestim, să vă spun câte ceva despre rezultatele din 2014, aș putea menționa foarte multe. Sunt convins că n-am avea nici timpul necesar, dar probabil într-o emisiune o să vă povestesc. Majoritatea cursanților noștri participă la concursuri și la festivaluri în țară și străinătate, de unde se întorc cu premii foarte multe. Pe anul acesta, pe 2015, ne propunem să avem și mai multe acțiuni culturale, mai multe activități. Avem foarte mulți cursanți, avem în jur de 700 de cursanți. De la an la an, numărul cursanților crește și datorită profesorilor, datorită calității actului pedagogic. Anul acesta avem o mare sărbătoare. Împlinim 110 ani de la înființarea școlii și vrem să o facem la nivel înalt. O să vină foarte mulți colegi din țară și din străinătate, pentru că este o acțiune de suflet. 110 ani de Școala de Arte în Satul Mare înseamnă mult și majoritatea cursanților, majoritatea celor care ne-au trecut pragul, inclusiv părinți, bunici, vecini, oameni care își aduc, sătmăneni care își aduc copiii la noi, sunt foarte, foarte atașați de Școala de Arte și această activitate a profesorilor de 110 ani a dăinuit și va dăinui în timp. Aceasta este Școala de Arte, v-am spus misiunea ei, noi vă așteptăm cu drag, oricând, pentru că este o instituție de cultură valoroasă, cu profesori de calitate și cu cursanți care, după ce absolvă Școala de Arte, ajung pe marile scene ale țării și ale lumii.